Acum, te rog să o cauți pe Lorena, să o conectezi, să-i ceri acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi, Maria. În stare meditativă, vegetativă îmi vine să spun că e. Mă duce la factorul de... am ajuns fix în momentul declanșator al portalului de deasupra ei. În sensul că oriunde merge portalul ăsta percep că o însoțește. De când se află acum? De acum 7 ani, îmi spune. Din viața asta? Da. De ce? Cum a ajuns în starea asta? Ea l-a deschis. Am înțeles. Datorită șocurilor emoționale prin care a trecut, ultimul șoc pentru ea a fost zguduitor. E ca și când conștiința ei s-a trezit brusc, dar nefiind ghidată în mod corespunzător, a cam zguduit-o. Iar în momentul ăsta este în stare meditativă ca să poată să remedieze problema, îmi spune. În acest moment, câtă energie a sufletului are ea? 63. Înainte de a deschide portalul, câtă energie avea ea? 84. Spiritul ei e pe aproape, dacă te cauți? Da. Câte vieți a avut pe pământ? Știe? Peste 800, îmi spune spiritul ei. În ultimul ciclu. De unde a venit? După Sirius. De ce a venit Peter? Ca să trezească. A reușit să trezească? Parțial în anumite vieți, doar că are o inhibă rușine, îmi spune spiritul ei, să facă lucrul ăsta. Nu îi se pare demn în momentul ăsta de a discuta, de a vorbi, de a verbaliza adevărul pur pe care ea îl știe și îl consideră. E ca și când îi este teamă de stigmatul societății. Când și-a creat această rușine care nu mai lasă să-și îndeplinească misiunea? De la începuturi a avut-o, doar că i s-a pronunțat în timp, spune spiritul ei. A ajutat-o cineva să acumuleze aceste emoții? Mai știe? Le-a preluat pe majoritatea din subconștientul colectiv, spune spiritul ei. S-a conectat mult? Este conectată total la conștientul colectiv și subconștientul colectiv. În sensul că și dacă nu conține vreo emoție, tot o preia de acolo. Empatizează mult cu colectivul de pe Terra? Toți empatizăm cu colectivul după Terra. Cum a ajuns să se decidă în această viață să se trezească, să se recupereze, să-și amintească cine este și de ce a venit? Factorii declanșatori au fost emoțiile pierderilor, zguduitura pierderilor, cotitura. Pierderile deci pe care le-a avut a fost un factor declanșator ca ea să-și amintească. Corect. Bun. Dacă nu te mai duce la alte informații, putem să o întrebăm acum pe Lorena dacă dorește să se elibereze în totalitate. Iată, și-a dorit foarte mult. Chiar a fost condusă către evenimente care au determinat-o să schimbe linia temporală. Hai să vedem acum, Lorena, să chemi în gândul tău toți factorii declanșatori, toate entitățile, toate contractele, toate blocajele, toate contractele cu puncte, subpuncte, copii, holograme, amprente pe care le-ai făcut, iată, în cele 800 de vieți prin care ai fost deviată de la planul tău cu care ai venit pe Terra, astfel încât să conștientizezi cum ai parcurs
această perioadă și care a fost cauza pentru care ai ajuns în acest punct și cât număr până la 3, toate aceste contracte cu toate entitățile lor vin în fața voastră acum. 1, 2, 3 și toți au venit acum în fața voastră cu toate contractele din toate timpurile și spațiile. Câte sunt? Dracos, primul om, Iahve, Isis și Osiris. Și au foarte mulți subalterni, toți. Câte contracte sunt în total? 10. Ia să vedem în ce constau contractele astea. Separare, slujire, pierdere, dispreț, obsesie, panică, teroare, gelozie, abrogare, adjudecare, amăgire, durere, nesiguranță, cratimă siguranță, căutare, apostrofare, dezamăgire, autovinovățire, extaz, îndoială și judecare. Judecarea a mai fost scris în dreptul lui condamnare. Bine. Lorena, îți imaginezi un foc purificator lângă tine, de frecvență corespunzătoare, pentru a arde toate aceste contracte, a te elibera și a-ți recupera toată energia, pentru că acum a venit momentul să înțelegi că ai nevoie să-ți recuperezi întreaga putere ca să îți poți proiecta experiența așa cum îți dorești tu. Și cât număr până la 3, dai comandă tuturor entităților să arunce în focul purificator toate contractele din scoarță în scoarță, să ardă acum în fața voastră pentru totdeauna. 1, 2, 3. Și acum se arde pentru totdeauna și toată energia ta se întoarce curată, purificată la tine, în câmpul tău. Da. Au plecat toți? Nu, a mai rămas Isis și Osiris. Ia să ne povestească ce vor să spună, de ce au rămas, ce experiențe au avut, ce și-au dorit de la ea. I-a slujit foarte multe vieți. Și au colaborare verbală foarte bună. E ca și când ar fi legământ, ca și când ar fi au și cordoane. Au făcut promisiuni pe viitor? Foarte multe promisiuni. Lorena, mai ești de acord să-ți păstrezi aceste promisiuni cu aceste entități? Nu, pentru că nu cred că mi-aduc un beneficiu. Să se uite partea subliminală, Amalia, câtă energie le-a dat pe parcursul experiențelor, comunicărilor. Nu o măsoară. Hmm? Nu o măsoară, spune că nici n-ar putea să o măsoare. Wow! Deci a creat energie și i-a alimentat destul de mult, zici, da? În energetic nu ai cu ce să plătești decât cu energie, spune spiritul ei. Da, așa este. Dar acum ea și-a amintit cum poate să-și hrănească doar corpul ei, Lorena, să-și păstreze sufletul ei la cote maxime, să se reîncarce permanent, așa încât îi eliberează și refuză să mai colaboreze
de acum încolo, Lorena, da, cu Da. aceste entități și le eliberează din funcție să plece de acolo de unde au venit în treaba lor, pentru că ea acum decide și alege să-și folosească puterea întreagă, iubirea adevărată, memoria recuperată, astfel încât influențele lor să dispară și să se anuleze acum pentru totdeauna. Da. Au plecat, da? Mhm. Să taie orice cordon, orice urmă, să închidă toate portalurile și să-și propui Lorena acum că refuzi pe viitor să le mai folosești în orice situație ai fi. Tu îți rogi spiritul să-ți amintească, să-ți recuperezi puterea și memoria oriunde ai risipi-o oricând, dintr-o greșeală. Așa, ca să fii împăcată cu tine și să ai încredere în tine. Mergem acum, Amalia, să-i faci scanarea, să vedem ce implanturi au lăsat, ce programe, ce blocaje, să eliminăm tot ce are. Are o formă de cruce, un implant în formă de cruce la chakra gâtului. Se exprimă cu blândețe, se exprimă cu emoții, se exprimă cu finețe. Dar cum să spun, ce e important nu o lasă să se exprime, da. să verbalizeze. Câteodată îi provoacă migrene, abținerea asta. Îi lipsește curajul, se pare. Și încrederea în ea, desigur, că sunt legate. Da. Să spună, da. Hai să scoatem ce e acolo în gât, că după aia mai apar și alte informații. Da. Văd că are polipi. Și ăsta este un factor de migrene. Dar cu cât se stresează mai mult, cu atât ăștia percep că se amplifică, se măresc. Și ca și când îi dă senzația de durere de frunte, de tâmple și răgușeală. Îi percep chakra coroană foarte deschisă, lucru care este foarte oarecum nebenefic. Chakra celui de-al treilea ochi, la fel, este deschis foarte mult. Pentru că și l-a deschis brusc pe astea, spune spiritul ei. În momentul în care o să-i facem, o să întărim conexiunea cu sursa, în momentul ăla o să le lăsăm deschise optim pentru ea. Văd că a avut un implant la inimă, i-a rămas amprenta. Era un implant în formă de mint. Este un implant în formă de wow. Este un implant în formă de arc, doar că îți dă senzația că este o amprentă, dar în momentul când m-am dus să pun mâna pe el, am văzut că e tactil, că e implant. Și în momentul ăla s-a făcut vizibil. Arcul ăsta îi împrăștie bucuriile. Nu are bucurii de durată din cauza implantului ăsta. Îi și îngreunează inima, percep implantul ăsta. Îi mai văd ca un fel de bilă neagră, magnetică, în ficat. Asta îi activează foarte mult nemulțumirea, amăgirea și îndoiala în interiorul ei. Și senzația aia de necunoscut.
Are o chestie are un implant de jur împrejurul ei, de jur împrejurul abdomenului ei, așa cu spate, cu tot. E ca un fel de târnă, fără fund, doar marginile târnei, cum ar veni. Da. Ea și l-a pus ca protecție și un reptilian, văd că a venit și a implantat-o, cum ar veni pe chakra sacrală, spre chakra sacrală. Asta e ca și când îi contraatacă protecțiile puse de ea. Și cu siguranță vedeți și în fizic are momente când obosește. Are momente de epuizeală. Protecția asta pusă de ea nu-i permitea nici să se elimine din kilogramele în plus. Cinci avorturi văd. 3 dintre ei îi ține la piept, 2 dintre ei, ceva de genul, sunt dați la spate. E ca și când... Asta nu înseamnă că nu i-a păsat și de ăștia, dar e ca și când ea consideră că i-a preluat. Dar i-a preluat pe vinovăție. Îi ține acolo pe vinovăție. Nu prea face sens ce spun, nici eu nu înțeleg, doar traduc și mai cer clarificări. Ca să poată să treacă mai ușor peste pierderea copiilor ăștia doi, ea consideră că a auzit de la cineva de ei și de-aia se află în câmpul ei. Tot nu face sens pentru mine ceea ce mi explică. Ea are din viața asta? Da, din viața asta sunt. O fi făcut niște fapte bune pentru un nou născut, ceva? Sau s-a bucurat de nașterea cuiva? Sau nu, stai că e invers. A regretat avorturile cuiva. Mai degrabă. A regretat. Exact. Persoane. Exact, așa îmi spune. Și-a asumat ea o oarecare ajutor, oarecare. A și regretat, dar a și auzit de 2 persoane care au făcut avorturi în secret și n-a știut decât ea. Așa, da, corect. Și-a păstrat secretul și și-a asumat această responsabilitate și a preluat grijile și, mă rog. Da, mie aici îmi dă cu virgulă, pentru că cordoanele sunt ea toate 5. Sunt ale ei? Da, bineînțeles, toate 5 sunt ale ei. Decât că ăștia 2 e ca și când nu-i recunoaște și eu tot iarăși spun, cum adică nu-i recunoști și sunt preluați de la altcineva dacă uite cordoanele și număr cordoanele în față, 1, 2, 3, 4, 5. Lorena, ai ajutat pe cineva să facă avorturi? Nu! Sau ai inspirat pe cineva sau ai sfătuit pe cineva să facă? Nu! Nu, secrete. Nu, astea sunt secrete. A preluat secretele? Exact, a preluat secretele, dar nu înțeleg de ce nu îi recunoaște. Deci ea nu recunoaște copiii ăștia, sunt la spate. Recunoaște 3 dintre ei, 2 dintre ei, partea subliminală, nu îi recunoaște, nu-și amintește de ei. Poate sunt din altă viață, Maria. Nu toate sunt în viața asta, garantat, pentru că nu diferă cordonul cu nimic, absolut deloc. Hai, poate aflăm cu timpul. Pe fiecare care pun mâna, pe fiecare îmi spune acum. Adică nu, garantat e din viața asta. Da, mai vedem. Hai să curățăm cordoanele. Spiritul ei spune că câteodată sunt grea de cap. Serios. Spune că atât de tare a durut o pierdere a acestor 2 copii, încât
efectiv i-a șters. Zice că sunt ai altuia. De asta nu vrea să-i mai recunoască. Deci sunt ai ei. Ai ei Au fost sunt. avorturile ei. Toate 5 ale ei sunt, decât că astea 2 le-a dat la spate. Nu, arătându-i cordoanele, ea zice că nu sunt ale ei. Și spiritul spune că durerea a împietrit-o la astea 2 avorturi. Durerea, vinovăția, a măcinat-o atât de mult încât efectiv parcă suferă de amnezie când e vorba de ele. Poate în tinerețe, poate cine știe. Într-o relație întâmplătoare. Spune că știe fizicul mai bine. Ceea ce discutăm acum. Bine. Oricum curățăm cordoanele, destructurăm, le deschidem portaluri, curățăm de emoțiile create și stocate acolo ca să poată smulge cordoanele și să elibereze și pe ei și pe ea de toate aceste trăiri. Îi eliberează, doar că cei din spate sunt puțin supărați pentru nerecunoaștere. Pentru că tot timpul i-a dat semnale, a vrut să... unul dintre copii spune, pe mine de ce nu m-a luat în brațe când m-am dus și m-a dat tot la spate? Pentru că ea îi ținea aici la sân doar pe ăștia 3. De acolo și greutatea care o simțea în piept excesivă. De acolo și căldura care o simțea câteodată în piept excesivă. De acolo și senzația că se mișca ceva pe ea. Deci percepea o povară inexplicabilă. Acolo care o afecta, care îl îngreuna. Da. Bine. Rinichi, nu percep nimic la ei, în schimb îi percep pe picioare foarte multă energie neagră, dar e o energie neagră aerată. Spiritul ei spune că se curăță foarte bine, dar când merge în locuri încărcate e ca și când se prinde ea. Iar ceea ce percep eu acum este o acumulare de câteva zile preluată întâmplător. De aceea o percep aerată. Îs ca norișorii aia, cam cum am băgat noi piciorul într-un norișor și ai văzut că norișorul e așa pufos, aerat, decât că nu e alb, e negru, din nefericire. Spatele. O doare spatele. O doare spatele de regrete. O doare spatele din cauza greutății unde au stat copiii. Acum termină toate amprentele de șters. Spiritul ei le-a deschis un portal la toți în sursă și a spus ceva de genul că oricum se vor întoarce la experiență, dar ținând cont că au cam suferit, au stat în niște emoții foarte joase la mamă în câmp, e ok să se curețe în sursă și să se odihnească în sursă. După aceea, adică ceva de genul, să stăm liniștite că se vor întoarce. Bun, important e că ea e eliberat, s-au eliberat și ei, s-a eliberat și ea. Ce mi se pare surprinzător este că nici în momentul în care i-a eliberat, i s-au arătat în față și așa, tot nu acceptă existența lor. Da, nu, e ca și când nu-și aminteam. Îmi dădea senzația parcă ar veni unul în fața mea să-mi spună că e soțul meu și eu stau și mă uit la el. Ești bolnav? Ce ai? Eu nu sunt căsătorită. Și mi-arată contractul de căsătorie și mi-arată verigheta și eu tot nu recunosc. Adică ce ai, mă? Bun, hai să vedem dacă mai are ceva, dacă nu să mergem să clarificăm câteva puncte pe care le are. Dezechilibre la chakra rădăcină, foarte mari dezechilibre. Foarte multe persoane conectate în centrul ei al plexului solar. Probabil sunt persoane care depind de ea foarte multe. Și e ca și când o vampirizează energetic.
ca și când îi întreține energetic. Dezechilibru, am zis și mai devreme, și la chakra gâtului. Dezechilibru centri energetici ai palmelor, la ambele. Nici cu ai tălpilor nu stă prea bine. Dar totuși ăștia ai tălpilor mai stă cu atenția pe ei când face împământarea și îi mai desfundă. Iar se înfundă, iar îi desfundă, îi controlează mai bine pe ăștia. Dar tot nu își duce suficientă energie cât să-și deblocheze chakra rădăcină. De aici și materialul ei, materii cu ei cam lipsă, materializările ei în viață au fost slăbuțe. Au fost carusel mai degrabă. N-aș spune slăbuțe, carusel. A urcat, brusc a coborât. A urcat, brusc a coborât. Dar faptul că și-a pierdut casa și a avut atât de mult de suferit, a mai fost ceva, a mai fost vreo influență puternică la acel moment sau... Niște energii ale blestemelor după transgenerațional, care percep că le-a rezolvat, doar acum se duce spiritul, percep în zona capului și a umărului din partea dreaptă și se duce și șterge amprenta aia care a fost acolo. Așa. N-aș spune că are atât de multă karmă pe negativ, cât a preluat de la transgenerațional foarte multă karmă, mi-arătă spiritul ei. Mai degrabă karmă produsă în urma unor nedreptăți, de care sunt responsabili foarte mulți strămoși de ei. Și a preluat ea? Bineînțeles că a preluat. Și bineînțeles că transmite mai departe. Bun. A preluat-o în ideea de a o transmuta. Ca alchimiza, dar fără să-și dea seama o transmite dacă nu reușește, nu? Până când cineva din generația viitoare va reuși să anihileze această... Corect, să vindece. Am înțeles. Sau măcar să o conștientizeze. În mare, spiritul meu spune, da, în mare e ok. Câta lanțuri strămoșesc am? Păi câteva mii de strămoși. Păi la câteva mii de strămoși, clar, unul a furat, unul a dat în cap, nu e același lucru. Ca atunci când știm în mod direct, s-a furat. În momentul când s-a furat, s-a produs suferință. Poate umanul ăla era tot ce avea. Da. Altfel conștientizezi când intri mai amănunțit în discuție, spune spiritul meu. Și care și conștientizarea asta, rostul ei. Da. Bun, ea alege acum și aici să anihileze acest program. Spiritul ei deja lucrează, așa că refuză să mai dea mai departe acest program și îl anihilează acum pentru totdeauna. Deja s-a dat mai departe acest program. Păi și nu poate să-l retragă? Câte fica ei, înțeleg, sau mă rog, câte copii. Nu poate să-l retragă ea din moment ce l-a dat mai departe, ținând cont că nu l-a făcut ea și ea l-a luat la rândul ei și s-a dat mai departe, ea poate să vindece momentul în care se află ea. Fata deja e mare, n-are ce să-i retragă, spune spiritul ei. Fata trebuie să vindece acum ce a preluat. Nu e atât de simplu, spune spiritul. Îi percep spiritul foarte autoritar, foarte... Are o dreptate din asta cam a toranilor. Știi? Are dreptate. Nu-mi dă senzația că își bagă emoționalul prea mult. Dacă îi se pare, poftim, m-a făcut grea de cap mai devreme. Adică n-a fost cu perdea deloc, cu mănuși deloc, știi? Adică ceva, dar tu chiar ești grea de cap câteodată, știi? E direct, e foarte direct. Exact. Spiritului meu îi place, știi? Și-a pus așa cotul pe umărul meu și în momentul ăla
mai că am avut așa o senzație de a fi jignită, la care spiritul Ducolo m-a bătut cu mâna pe umăr și mi-a zis nu, că-ți mai trebuie și de-astea. Și ceva de genul, i-a făcut invitație spiritului ei să îmi vorbească pe șleau. Și acum, cum să spun, spune chestiile astea, vouă umanilor vi se pare că totul vi se cuvine. Vouă vi se pare că totul trebuie să fie exact cum vreți voi. Vouă vi se pare că dacă ați făcut o greșeală, în momentul în care decideți voi să anulați, greșeala aceea s-a terminat. Nu, întotdeauna există consecințe, iar voi trebuie să fiți asumați. Nu dați, vă place să găsiți vinovați în stânga și în dreapta, în schimb voi nu vă vedeți greșelile voastre niciodată. Ei, nu, asumați, dar când suntem atât de influențați și manipulați, ce să ne mai asumăm, că nu mai avem capacitatea. Zice exact așa, dar vă bateți cu mâinile în piept că aveți liber arbitru, de ce nu-l folosiți? Păi aia e, că nu mai știm să-l folosim, pentru asta e lupta pe care o dăm acum, să ne reamintim cum să folosim, să ne reamintim cine suntem, de ce am venit, cum să ne folosim, cum să ne recuperăm în primul rând, pentru că nu mai avem la purtător, ce să mai folosim dacă noi nu le avem. Le-am dat la alții din bunătatea sufletului nostru. Da, e sigur că ne asumăm responsabilitatea, dar în măsura în care putem să mai percepem, ce mai percepem, cât mai putem să mai percepem. Sigur că da, are perfectă dreptate, dar ne-am pierdut pe drum. Vrea să mai știe visul cu entitatea neagră cu armură din casă, ce a fost aia și de ce. Un reptilian. Aha. Da, percep un reptilian care i-a și dat semne, ceva de genul, hei, sunt aici și... cum să spun, n-a speriat-o de fiecare dată, pe ea a speriat-o senzația de necunoscut la început. Nu-mi dă senzația că s-a speriat așa cum s-ar crede, iar chestia asta nici pe el nu-l percep în situația în care mi-o arată acum, nu-l percep foarte obraznic cu ea, îl percep foarte băgăreț în schimb. Ceva de genul, dacă ea ar fi stat să mediteze, să stea de vorbă cu el, ar fi ieșit o experiență frumoasă, spune spiritul ei, puțin zeflemist. Da, cine știe în ce capcană o mai trăgea. Păi asta spune în zefleme, că ar fi ieșit o experiență frumoasă. Da, hai să mai terminăm cu experiențele astea și să ne mai adunăm puterea și să mai trăim experiențe alături de spiritul și sufletul nostru și să ne vedem de viața noastră, să mai lăsăm... Spiritul ei spune exact așa, adică, cum să spun, vorbește prea mult, prea apăsat și prea repede. Deci dacă nu intervin, pierd ideile, că nu este genul cooperativ încât să îmi reproducă sau să aibă răbdare. De multe ori vorbește atât de repede încât spiritul meu îmi simplifică. Știi? Și a spus exact așa, pentru asta sunteți aici majoritatea, să experimentați. Nu înțeleg de ce unii spuneți că v-ați săturat. V-ați săturat, aveți două posibilități, că sunteți în dualitate. E ori albă, ori neagră, nu există între. Chiar nu v-ați prins că nu există între? Este ori iluzia negrului, adică al negativului, ori iluzia albului, adică al pozitivului. Nu aveți cum să stați în jumătate. Trebuie să vă dați ori de partea aia, ori de partea aia. Cât timp veți sta în jumătate, doar veți fi când pe emoții negative, când pe emoții pozitive. În felul ăsta nu prea există creștere, există o stare oarecum de neutralitate, pentru că una pe cealaltă se vor anula. Bine, asta facem noi, alegem partea albă, partea luminoasă, nu asta ne străduim să facem, noi sufletele care începe să întrezărim adevărul în care trăim, jocul în care am intrat, al iluziilor. Spune că în momentul în care alegem și spunem că alegem partea luminoasă, în mod normal, în fața noastră, dacă n-am mai conține parte negativă, noi n-ar mai trebui să mai simțim. Nu se referă la atacuri, adică mi-a dat entitățile deoparte, spune, n-ar trebui să mai simțiți emoții pe negativ. Lasă atacurile entităților care ăia oricum e oarecum obligația lor să-ți dea în cap că
Asta fac ei în Matrix. Dar spune că în momentul în care noi alegem pozitivul, albul, noi n-ar trebui să mai vedem deloc negru. Da, să ni se Aici- pară și negrul alb. Sau să le acceptăm atât de bine încât să nu ne mai Exact. deranjeze. Asta spune că asta vrea eu să am înțeles asta de înțelegem mult, noi. dar da, nu poate să Dar nu prea vă iese, spune. uneori ne iese, alteori nu ne iese, da, nu tuturor ne iese, e adevărat. Atunci când treci cu totul de partea albă, și chiar și partea neagră nu te mai deranjează. Corect. Și nu o mai vezi. Și nu o mai vezi, adică treci pe lângă ea așa, fără să te afecteze. Mhm. Asta este, asta am înțeles-o și eu la un moment dat. Dar e adevărat că nu e ușor, sigur că nu e ușor, dar e muncă până ajungi aici. Spiritul meu mi-a dat în ghiont așa și a început să râdă, știi, pentru că a văzut că nu neapărat că mă deranjează autoritatea lui, încearcă să destindă puțin atmosfera, mă simte puțin încordată în preajma lui, la care spiritul meu mi-a tras așa o palmă și zice că lua mea iese, ea e când pe alb, când pe negru, niciodată la mijloc. Da. Asta este, avem de înțeles și de învățat. Până ajungem pe drumul dorit. Mai ne scapă cât un picior în cât o groapă, ce să facem? Spune că, ok, el e perfect de acord, știe, înțelege, nu e chiar atât de dur pe cât pare, dar spune exact așa, în momentul când ai dat în gropi, de ce nu poți să te amuzi de situație? Asta e. Bravo, despre asta e vorba. Super, ca să-ți păstrezi frecvența înaltă. Dar dacă ți se fură din casă, dacă ți ia statul o casă, dacă ți ia foc casa, spune exact cum ar așa. mai putea omul Da. să ridice frecvența și să se Da. amuze? Dar spune exact așa. Cel mai simplu pentru voi este când vă plătiți karma instant. Printr-o suferință? Cea mai simplă karmă pe care poți să o plătești și nu, zice, nu mă refer acum la karma preluată de la strămoși, tată, mamă, bunici. Mă refer strict la karma ta. Și el stă de vorbă cu mine acum. Zice, a trecut timpul în care produceai suferințe, ok, și conform contractelor lor, și conform propriilor tale alegeri, și conform conștientului colectiv, și sunt mai multe adunate aici mi arată energetic. Zice, în momentul când ai produs o suferință, în trecut, pe vremuri, puteai să plătești suferința produsă, poate și peste 3 vieți. Deci atunci se putea, era alta vibrația pământului, erau altfel conștientizările, erau altfel interferările. Acum sunteți la stadiu în care, dacă aveți karmă din trecut adunată, e momentul în care o plătiți acum toată. Ce faceți acum? Zice, nu ți s-a întâmplat, mie îmi spune, nu ți s-a întâmplat să înjur pe unul pe stradă și mi-arată cum șofam și la 2 semafoare mai încolo să fii și tu înjurată? Da, de ce? Pentru că se plătește instant acum. În momentul când ai karmă foarte grea, cel mai simplu o plătești ori prin pierdere de bani, ori prin mi-arată cum ia foc casa, ori mi-arată cum se produce un accident de mașină. O eliberare de karmă când îi se întâmplă ceva rău, zice, ca să nu ne mai enervăm și să nu ne mai scadă frecvența. Zice, și cea mai grea karmă pe care poți să o plătești în adevăratul sens al cuvântului, zice, și asta nu este individual, asta zice este pentru toți umanii, în momentul când îngrijești un membru drag al familiei, acela este în suferință totală, tu stai lângă el și îl îngrijești, da? Ce faci? Practic te ofilești și tu pe lângă el, suferi și tu de cele mai multe ori mai rău decât el. În momentul când îți moare un copil, în momentul când plătești cu sănătatea, asta e cea mai grea karmă. Da. Spiritul meu îmi simplifică acum, ceva de genul, că în momentul în care ceva s-a întâmplat, înseamnă că ceva s-a echilibrat, s-a terminat. Trebuie să privești mai departe, pentru că lucrurile oricum nu poți să le schimbi. În trecut nu poți să te întorci decât reîncarnându-te iar. Corect. Că te duci tu în hipnoză, că rezolvi, dar nu mai poți rezolva aceleași lucruri, pentru că tu te duci să rezolvi acum, de exemplu, pentru pacienta care este în fața ta.
Dar nu poți să te duci și, dacă pacienta ta a produs o suferință unei colege de muncă, tu nu poți să te duci și la ea să ștergi toate emoțiile nebenefice care sau toată suferința care i s-a produs ei acolo. Tu o rezolvi pe asta de lângă tine, nu o rezolvi și pe astea de acolo. Adică pe undeva tot mai rămâne frânturi. Și mi-arată cum ar veni o ață de vreo 60 de centimetri. Și îmi spune, tu în hipnoză rezolvi atât. Și mi-arată undeva la 40 de centimetri. Dar tot mai rămâne 20 de centimetri de care să se ocupe și clienta. Pentru că nu se permite să faci tu în totalitate munca pentru ei. Tu poți doar să le deschizi ochii, să le arăți. Poți să rezolvi o mică parte cât să le dai un șut în fund, să avanseze, de restul să se ocupe ei. Dar majoritatea se așteaptă ca tu să faci treaba pentru ei, iar lucrul ăsta nu există. Dacă ar putea să conștientizeze acum pe loc cât de importantă este conștientizarea și cât de importante sunt aha-urile alea. Mă obosește spiritul ăsta. Și dacă nu face asta, după aia se miră de ce li se întâmplă un lucru negativ, în viitor. Dar bineînțeles, dar nu neapărat că se întâmplă un lucru negativ. Spune exact așa. Nu s-a înțeles că după o curățare profundă, în special, matricea, matricea este vie. Matricea are conștiință. Matricea deja este informată pe programele tale. În momentul când ai făcut curățarea, mai durează puțin până se schimbă și din matrice, care este biologică. Mai este și conștientul colectiv, care el oricum le stochează, pentru că noi nu scoatem informațiile din conștientul colectiv. Noi lucrăm pe pacientă. Deci, noi eliberăm pacienta, dar tot rămâne matricea o perioadă, da? Până când și matricea o perioadă se schimbă. De-aia spunem noi tot timpul, după sesiunea de hipnoză, în timpul metabolizării, nu reacționa la ce se întâmplă în exterior, pentru că matricea conține aceleași programe de care noi tocmai te-am curățat și va încerca să ți le scoată în față ca să te readucă în familiar. Dar dacă matricea vede că tu ești sigură în deciziile tale, matricea este obligată prin formare, prin construcția ei să se schimbe după tine, dar durează puțin. E ca și un copil cu mama lui. Copilul întotdeauna va copia comportamentul mamei, vocabularul mamei. Tot ceea ce face mama, copilul va tinde să reproducă, așa face și matricea cu noi. Iar conștientul colectiv stochează atât bune cât și mai puțin bune. Și noi inevitabil ne conectăm și la conștientul colectiv. Tocmai de aceea, noi printr-o curățare ca asta care o facem acum, asta nu înseamnă că nu mai te conectezi la conștientul colectiv, te conectezi, dar având conștientizare și înțelegând lucrurile astea, poți să deosebești când preiei un gând negativ, când preiei un gând pozitiv. Și tu poți să faci alegere, stop, pe ăsta nu-l vreau, pe ăsta îl vreau, că mi-e benefic. Da, da. Deci m-a obosit Mulțumim spiritul pentru ăsta. informații. Hai că mai avem nevoie de Amalia, că mai avem până terminăm. Eu mă bucur foarte mult de aceste informații și cred că și lumea care va auzi se bucură, pentru că mi-a confirmat o mare stare pe care o aveam de câte ori mă răneam la un deget sau ceva, după aia mă simțeam foarte relaxată și când eram copil sau tânără și nu înțelegeam de ce. După ce am suferit, mă simțeam ușoară. După ce se întâmpla o nenorocire în lume, mă simțeam mai ușurată și eu mă învinovățeam că sunt egoistă sau rea. Deci acum îmi explic de ce simțim acea ușurare și probabil mulți ca mine percep acea ușurare după un așa zis necaz. Pentru că se eliberează ceva din karma, da? Cum a zis la început. Mulțumim! O chestie care este foarte insistent să o transmită. Da. Îmi simplifică spiritul. El vorbește acolo, ți-am zis, vorbește mult prea repede ca eu să pot să reproduc, dar spiritul meu îmi simplifică pe limbajul meu și mai și îmi dă cu cotul din când în când și zice, n-ai auzit că ești grea de cap? Lasă că adică al meu mă acceptă așa cum sunt. A spus o chestie, între zi și între noapte, după o zi cu multe tensiuni în care sunt probleme mici și mii, ai văzut, te baci seara în pat și ai chestia aia, te simți parcă în siguranță, te simți ok, te simți bine.
Dacă tu în momentul ăla îți faci alegerile pentru ziua următoare, e ca și când te strecori, treci prin ele, mi-arată ca un aer care treci prin ele. Iar conștientizările astea cu ușurarea nu ți se întâmplă doar ție, se întâmplă tuturor, doar că mulți nu le percep. Da. Iar asta cu curățarea karmei spune că este o mare greșeală pentru noi să ne dorim să curățăm tot dintr-o dată sau să scoatem la iveală tot dintr-o dată. Zice, dar când o să înțelegeți chestia asta, zice, sunt și eu curios să aflu. Oh. Da. Gata, hai să continuăm, că mă obosește, nu o să Gata. mai pot. Îi oprim, apăsăm butonul de stop și la el și mergem mai departe. Am curățat, acum mergem la liniile de potențial de... mai uite-te odată, dacă parcă ai zis că ai scanat-o și nu mai are nimic, da? Nu, ea nu mai are absolut nimic, e în siguranță, e în camera noastră de lucru, nu... Hai nu. să mergem la liniile de potențial de suferință, să-i curățăm și de acolo toate proiecțiile destructive pentru ea, toate... Exact cum ți-am spus, carusel, în sensul că foarte multe are pe pierdere, dar cum să spun, urcuș, coboruș, Conform urcuș, contractelor pe care le-a coboruș. avut, acum să le scoată, să le curăță și să-și propună altă realitate. În noua energie să o amprenteze cu alte proiecte benefice pentru ea. Și-a recuperat energia, puterea, acum poate să-și creeze experiențele cum vrea ea. Și pe măsura, nivelul la care ea înțelege și poate să o facă. Exact cum știe și spiritul ei foarte bine, văd că. Da. În primul rând își dorește o casă stabilă și așa. A pus fundația, cu toate că ea își propusese mai degrabă o mini-afacere, la care spiritul i-a spus exact așa: de ce îți pui afacere când tu trebuie să-ți faci fundația? Pune mâna și fost fundația la casă. Și a început construcția fundației la casă, dar n-a lăsat-o să continue pentru că a văzut-o nesigură. Și a spus, e ok, important e că ți-ai pus fundația, trebuie să-ți stabilești priorități. Mai departe. Să-și stabilească alături de spiritul ei tot ceea ce își dorește. Noi între timp o deconectăm și de la egregoare și conștiințe colective, astrale inferioare, curăță tot, se deconectează și recuperează energia atât cât poate și rămâne așa cum a aflat deja în viitor, să mai lucreze pentru recuperarea a ce mai e de făcut. Da. Și între timp să-și scoată și, iată, vinovăția, îndoiala, neîncrederea, Rezistența la schimbare, tristețea, pierderea, sacrificiu, durerea, oboseala, stresul, tensiunile, grijile, mila, gelozia, conflictul de identitate, neclaritatea, confuzia și gata, mi-a pus pauză. În sens că e prea mult dintr-o dată. fricile de tot felul și frica de condamnare, asta era și Din plămânile scoate pe astea. Și amăgirea. Din gât. Așa, foarte bine, rezistența la schimbare a scos-o. Noi mergem mai departe și chemăm persoanele din prezent, din viață, inclusiv fata ei, să vedem. Am înțeles în mare despre ce e vorba. Chem în gândul tău, Lorena, toate persoanele din viață, relațiile pe care le-ai avut cu partenerii, colegi, prieteni, cei cu care faci cordoane, da? Le transmiți informația, destructurezi tot ce ai creat greșit la adresa lor, ce nu le-a plăcut, ce nu le-a convenit, da? Pe care le-ai creat cu gândul, cu vorba și cu fapta, și le transmiți toate informațiile, îi rogi pe ei să curețe cordoanele atât cât se poate și să te uiți la fata ei, care zice că după vaccinurile pe care le-a făcut Rei, a dobândit un fel de cancer. Nu, nu are nicio legătură cu vaccinurile.
Emoțional, nevoia de siguranță. Nevoia de siguranță și mai era una, dar mi-o ascunde. E puțin neîncrezătoare, o percep. Zice că vedea o femeie în oglindă cu ceva timp în urmă și era foarte frică. Da, avea și ea canalele deschise, iar oglinzile sunt portale deosebit de periculoase în care trebuie să fii stăpân pe situație ca să poți să privești intens cu canalul deschis într-o oglindă. Nu e recomandat pentru toată lumea, tocmai de aceea se speria și nu vedea Adică doar femeia. să ne uităm în oglindă așa toată ziua, bună ziua? Ba da, este recomandat pentru că umanii nu toți au ochiul format să vadă interdimensional. Umanul își va Și dacă vedea... nu vedem, nu sunt influențați? Înțeleg că nu toți văd, dar cei care nu văd nu sunt influențați? Dacă nu e frică, dacă nu apare frica asta? N-ai observat niciodată că dacă ești tristă și privești într-o oglindă, devii și mai tristă? Oare ești influențat sau nu? N-ai observat că dacă ești foarte bucuroasă și te uiți într-o oglindă... Ți amplifică starea, zici tu. Că da, dar, cum să spun, nu doar îți amplifică starea, și anumite entități, depinde către ce portale, către ce dimensiuni duce oglinda respectivă. Și asta e în funcție de foarte multe, e în funcție de încăperea în care se află, e în funcție de vibrația umană. Amalia? Nu. Eu uneori așa simt. Nu e cumva o creație a minții noastre, că oglinzile sunt portaluri, dar ferestrele nu sunt portaluri. Nu este Pentru că același. eu prima oară când mi-a apărut un așa zis sfânt la care mă rugam cândva a fost la fereastră. Serios. Nu știu mai știu care zicea, Sfântul Anton, Sfântul nu știu care, la care mă tot duceam eu, mi-a apărut într-o noapte la fereastră, așa mare, uriaș. Da. Nu în oglindă. Nu. Sunt într-adevăr portale de trecere și nu numai. Oglinzile, într-un cuvânt, dacă nu știi să lucrezi cu ele, sunt foarte periculoase. Ca să te uiți în ele, sunt ok. Atenție la emoția care o ai în tine când te uiți în ele. Da? Poate să te influențeze foarte mult și acolo când te privești tu, nu te privești doar tu, te privesc și alții pe tine în același timp. Trecem peste. Majoritatea entităților, când ai o casă în care tu ești ridicat vibrațional, când ai protecții la casa respectivă, îți vor intra întotdeauna ori pe geam, ori pe ușă, dar nu îți vor intra neinvitați. Adică este valabil și pentru unele entități, nu doar pentru vampiri chestia asta. De-aia ți-a apărut la geam. Da, deci dacă nu invităm, nu vin, da? Ei, oarecum am zis unele entități. N-am zis toate. Am zis unele. Bine, noi ne propunem să nu se apropie nimeni. Hai să tăiem cordoanele sau... Nu, ne spune-ne despre fată, dacă mai ai ceva de spus, care... Are frica de supraviețuire, dar a avut foarte mult impregnată frica asta de supraviețuire, grijile pentru viață. Este puțin ascunsă. Nu știu dacă i s-a lucrat, dar văd că i s-au transmis gânduri pe cordoane. Văd că s-a mai curățat cordonul cu ea. E puțin îndurerată. Parcă a suferit niște pierderi. În viața asta? În viața asta, pentru că nu mă duc să mă apropii de câmpurile ei să citesc, eu doar ce pot să-mi țin mâna pe cordon, ce pot să citesc între ele. Parcă puțină, nu neapărat, parcă simte că nu merită să fie fericită, parcă simte că nu merită să se bucure din plin de viață. E ca și când are o chestie cu exemplu, se pretinde a fi cine nu este, iar chestia asta o deranjează, ceva de genul că trebuie să dea un exemplu, dar ea nu este un exemplu, sau trebuie să se comporte într-un fel stabilit, iar ea nu simte să se comporte așa, dar trebuie să-și joace masca. E probabil influențată și ea de contracte la rândul ei, Maria. De contracte și de societate, spune. Da.
Băieții sunt ok și băieții au oarecum fricile lor, să le spun, dar sunt bine camuflate, sunt bine ascunse. Ei par sobri și par, cum să spun, ei par o familie frumoasă, dar fiecare cu ale lor în sinea lor și nu spunem la toată familia ca să nu îi îngrijorăm pe toți. Dar poate să-i transmită mama fetei sau la toți trei copii că poate să nu predea mai departe programul ăla cu blestemul și să stopeze și să anihileze și să Da, bineînțeles că să-i poate. transmită ea acum informația asta, pentru că ea a preluat niște programe defectuoase, nebenefice pentru familie și ar vrea să facă într-un anumit fel, la un moment dat, când vor fi ei pregătiți, să anihileze, să refuze acest program, să-l mai transmită și ei mai departe și chiar să-l anihileze din câmpul lor, din viața lor. Să nu se perpetueze. Să transmită informația asta, că e foarte important. Dar de ce percepe o fete o problemă între gât și piept? Acolo a fost tumora, asta înseamnă limfomul Hodgkin. A, da? Da. Da. Și a rezolvat-o? Da, a făcut chimioterapie, 12 ședințe. Acum este foarte bine. Foarte bine. Dar... Și tu ce percepi acolo, Amalia? Ei lucra radiestezic? Nu, decât i-am pus grumul și am pus poza pe codul sacru. Nu mai mult, pentru că deci nu o văd foarte deschisă și decât am întrebat-o, pot să-ți spun pentru protecție circuitul ăsta sau... Dar așa când mai are, nu știu, o doare capul, mami, te rog frumos, mai îmi pui poza aia pe circuitul ăla. Da. Știi că o va ajuta dacă în momentul în care îți spune mai punem pauza, tu spune-i, întreabă direct dacă poți să-i lucrezi sau nu, ca să poți să-i ștergi amprentele astea de aici. Adică să obții aprobarea ei. Da. Am zis să o iau ușor. Nu. Bine, hai să mergem mai departe, să taie cordoanele, să le transmită toată informația, da, să-și caute valorile în sufletul lor, să-și cheme spiritul, să elibereze de toți și de toate, să se iubească, să se accepte, să aibă încredere în ei, pentru că toți își pot crea experiențele și viitorul așa cum își doresc. Nu, ei sunt, cum să spun, sunt oarecum pe darmă ei ca familie, între ei, acum. Ok. Sunt ok, nu... Bine. Dacă vrea să smulgă cordoanele, să le smulge. Cicatrizeze, să se elibereze, să aibă încredere unul în altul, să comunice de acum pe frecvență mult mai înaltă, după ce au destructurat cordoanele vechi din trecut, acum sunt în noua energie. Și să chemăm și transgeneraționalul, la fel face Lorena, transmiți că dorești să eliberezi, să te eliberezi, și că toate aceste blesteme și le pot anihila și ei în situația în care se află, oriunde s-ar afla, să caute adânc în sufletul lor și să șteargă toate aceste programe cu iubire, cu acceptare, cu înțelegere, cu încredere în ei, în spiritul lor, în sufletul lor, în sursa adevărată pură de unde au venit, să-și amintească drumul și lumina adevărată, iubirea curată și tot ce mai știi tu. Părinții e foarte ok, dar comportamentul tatălui seamănă foarte bine cu comportamentul spiritului ei. Așa, rachetă, îmi vine să zic și ăsta la alt. Așa, dur, categoric și vorbăreț. Că toate sfaturile care le-am dat văd că i-a prins bine, că ia uite ce femeie a ajuns, că ia uite-o cât de împlinită e, că ia uite-o cât de bine arată, că...
din tot ce a discutat, e cam tot ce am înțeles, dar el a spus mult mai multe așa. Bine, foarte bine. Să-i mulțumească, să-i transmită informațiile, să-și caute spiritul, să colaboreze, să-și amintească drumul de la sursă, să se încarce și să-și continue experiențele după cum își dorește și să smulgă toate aceste cordoane. Cu ei, să aibă încredere în ei. Da. Așa. Lorena, ți-ai chemat vreodată spiritul? Ai vorbit cu el? Am încercat, nu știu dacă am Ia, cheamă-l acum. reușit. Hai, cheamă-l acum și spune că îl recunoști ca făcând parte din tine, că ai plecat împreună cu el din sursă, că iată, experiențele te-au rătăcit și că acum te-ai hotărât să te recuperezi și îl vrei aproape, îl vrei, spune să te atingă pe corp, să-l percepi, că-l iubești, că ai încredere, că te susține, că te iubește și tot ce știi tu. Și să ne spui dacă îl percepi, dacă nu, nu contează, merge mai departe. Percep ceva? Deci, parcă e un pic rece. Așa simți tu fiorul, datorită energiei lui. Spune-i să rămână cu tine, să rămână lângă tine, că facem imediat conexiunea. Acum, deocamdată, îți imaginezi din centrul tălpilor tale două fascicule de energie care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului și întâlnesc sfera de energie pură a Pământului cu care te conectezi acum, Lorena, cu iubire și recunoștință, cu mulțumire față de Pământul care te susține și te hrănește atâta timp cât experimentezi pe Terra. După aceea te deconectezi, ca să te eliberezi. Dar acum ești un canal de energie până în creștetul capului tău și te umpli de această frecvență, de această stabilitate, de această încredere în tine. Și din centrul capului un alt fascicol de energie se revarsă în jurul tău și caută sursa pură și conștiința universală, acea frecvența energiei din sursa pură și conștiința universală de unde ai venit și caută matricea originală, unde îți regăsești toate calitățile, toate valorile, toate capacitatea ta. Da? Te întorci în interiorul tău și te reconectezi cu ceea ce există ca energie a sufletului, a inimii, a pământului. Îți activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și îți integrezi cele trei părți, suflet, spirit, minte. În inimă. Bun, alegi acum să rămâneți împreună pentru a vă crea un viitor plăcut. Acum extindem energia în câmpuri, curățăm orice amprentă neplăcută, agresivă, reglăm, reorganizăm și conștientizezi că aceste câmpuri constituie protecția ta totală, permanentă. Extindem energia în casă, curățăm și casa, tot spațiul ei, obiectele, vezi dacă are portaluri. Da, unul și l-am închis. Așa. Nu ne-ai spus de soțul ei, cred că, dacă vrea să știe dacă are karmă cu soțul ei, acum uit pe puncte. Nu, sunt pe darmă toți. Toți ai zis, da. E completare toți. Foarte bine se completează unul pe celălalt. Bun. Și compatibilitate foarte mare. M-am uitat în mod special 93. Cu toți sau cu soțul, zici? Cu soțul. Cu soțul, aha. Cu soțul. Am perceput-o puțin șefuță în relația asta. Am perceput-o puțin masculină în relația asta. Oricum e o alfa în relație. Foarte bine. Important e că se înțeleg și se...
Sunt compatibili. Așa, robinetul abundenței. E ok, curge. Văd că se mărește un pic, nu foarte mult fluxul, dar se mărește un pic. Important e că intră unde trebuie. Am uitat să curețe și la birou și mașina soțului. Că este de acord. Da, Și să vedem cât la sută s-a recuperat energia sufletului acum. 100%. Conștientizare, 86%. metabolizare, câte zile? 8. 8 zile. Spune-ne, Lorena, acum cum te simți. N-am terminat, rămâi acolo. Cum te simți? Dacă percepi ceva, o schimbare față de început. Deci mă simt foarte bine. Eliberată. Foarte bine mă simt. Foarte bine. Ai simțit când s-a lucrat în corp? Când s-au mișcat energii, ceva? Da, da, Eliberări la contracte, la astea? da. Deci, la un moment dat, simțeam că am un tremur în corp. Ai simțit intens? Că tu percepi, da? Te-ai regăsit, te-ai recunoscut în descrierile Amaliei? Da. În multe. Bine, închidem. Mai ai acceptul de publicare, dacă ne-l dai. Da, cum să... Mulțumim. Da. Mai ai ceva întrebări, nelămuriri? Nu, Bine, nu mulțumim. am. Închidem Momentan aici. sunt Da, lămurită. închidem aici. Vă deconectați.